Salutare tuturor! Pe 12 aprilie, 55 de ani în urmă, primul om a zburat în spațiu. De atunci, mulți dintre noi au visat să repete aceeași performanță, dar până să ajungem în cosmos, haideți să vedem cum va fi timpul aici, pe Pământ. Pentru miercuri, 13 aprilie, meteorologii ne promit o ușoară încălzire a vremii. Se așteaptă cer parțial noros și precipitații în raioanele din centrul și sudul țării. Vântul va sufla moderat din vest. Presiunea atmosferică va fi normală. Pe 12 aprilie 1961, primul om a zburat în cosmos. Știți cine a fost acesta? Gagarin? Corect. Și dacă tot vorbim despre cosmos, când ultima oară v-ați uitat spre cer? Ieri. Nu erau stele, era noros. Așteptam să fie măcar vreo steluță. În capitală se prognozează temperaturi de la plus 19 grade până la plus 22 grade Celsius pe timp de zi și de la plus 6 până la plus 9 grade pe parcursul nopții. Sunt posibile precipitații ușoare. 55 de ani în urmă, primul om a zburat în spațiu. Cine a fost el? Tezca meu, Yuri Gagarin. La nord, mercurul din termometre va urca de la plus 20 până la plus 23 grade Celsius pe parcursul zilei și va coborî de la plus 11 la plus 8 grade în perioada nocturnă. În perioada nocturnă, unde se văd mai bine stelele? În centru sau la nord? Depinde de dacă sunt nouri sau nu. Și dacă ești în afara orașului, atunci se văd bine stelele. În centrul țării, ziua se vor înregistra de la 21 până la 24 grade cu plus, iar noaptea temperatura va scădea până la plus 9, plus 12 grade Celsius. E posibil să cadă și câțiva stropi de ploaie. În raioanele din sudul Republicii vom avea maxime diurne de 22-25 grade Celsius și minime nocturne de la 10 până la 13 grade cu plus. Sunt posibile ploi. Nu e neapărat să zbori în cosmos pentru a-l cuceri, fiindcă cel care este stăpânul minții sale este stăpânul Universului.